Consiliul Raional Nisporeni. Bună ziua, bună ziua! Deci, Coaliția Vocea Romilor, secretariatul, astăzi se află în orașul Nisporeni, în fața Consiliului Raional, unde s-au adunat mai mulți romi din satul Vulcănești și vor să-și scoată dreptatea. Adică, există o problemă în satul Vulcănești, vor să le se închidă școala și romii astăzi, a treia zi, cred că au ieșit la protest și vreau să luăm interviu cu domnul Ibrian. Vă rog frumos, domnul Ibrian, ne spuneți de ce s-au adunat acești părinți, buniei și copii? Părinții, buniei s-au adunat deoarece au aflat că la data de 21 mai Consiliul Raional a luat o decizie pripită de a lichida gimnaziul Vulcănești. Părinții sunt categoric împotrivă, nu sunt de acord ca să-și dăie copiii în alte școli. Li s-a propus la Ciorăști, la Vărzărești și chiar în centru raional. Cum nu s-au stăruit, părinți, nu a fost numai o singură adunare, mai multe adunări s-au petrecut cu satul, cu cetățenii, atât cu participarea direcției de învățământ, a autorități locale, a reprezentanților Cancelarii de Stat, Consiliul, consilierul prim-ministrului, domnul Rădiță. Pe și, drepturile omului, da? Da. Și necătând la aceasta, totuși oamenii au decis că nu, categoric, noi nu dăm copiii în altă localitate să învețe. Domnul Brian, din ce cauză? Care este motivul? Motivul este că îi spun că n-au finanțe. A fost finanțată școala de 6 luni jumate. Eu la o adunare le-am pus întrebare, de ce așa s-a hotărât că adică pe un an, adică pe 6 luni jumate, dacă trebuie pe un an întreg. Bugetul se aprobă și eu cred, părerea mea, că când se aprobă bugetul de stat, să ia în considerație toate cele. Și eu nu cred că din centru, de la guvern, adică li s-a repartizat Consiliul Raional Direcției de Finanțe, anume pe 6 luni jumate. Dar eu cred că a fost repartizat, distribuit bugetul pe anul întreg. Noi am ajuns la 6 luni jumate și ne-au adunat și ne-au spus că voi mai mulți bani n-aveți. Voi mai mulți nu puteți să activați. Iată aceasta. Am spus că sunt puțin copii, frecvența slabă, clar, eu de acord cu aceasta, într-adevăr, dar eu, din fiind ca profesor, ca cetățean din acest sat băștinaș din Vulcănești, le-am propus că să punem numărul toți, să ajutăm acest sat, acești copii, ca să vină la școală. Părinții, de adus la condiții ca totuși ei să conștientizeze ca să-și dea copiii la școală. Într-adevăr, ei mult migrează și nu numai romii migrează, dar migrează acum toată țara, și cu copii și fără copii, dar fapt că eu le-am spus, dați să punem cu toți umărul, și direcția de învățământ, și primărie, și poliția, dacă trebuie. Direcția de învățământ și colectivul pedagogic și împreună, cred că o să căpătăm rezultat. Le-am spus că dați să aplicăm legea cu privire la învățământul obligatoriu de nouă clasă, gimnazial. Domnul Mărcuță, președintele Consiliului Raional, a spus că ei nu pot să oblige, adică cetățenii, ca să-și dea copiii la școală. Dar atunci pentru ce mai există această lege? Noi trebuie să o aplicăm. Să o aplicăm. Așa. Anume. Ei, nu ca să mai degrabă să debarasez de Vulcănești, nu știu cum să zic, parcă le stă în gât Vulcăneștiul, satul acest de rom. Dar nu se gândesc că sat anume preponderent populat de rom. Da, 99%. 99%. Și ar trebui să iei atitudine.
Dar nu se lese. Iată, noi am făcut, domnul Rădiță, când a fost la adunare precedentă, ne-a spus să facem o listă a copilor care ar trebui să frecventeze la 1 septembrie școală. Am înțeles. Deci, Și noi am făcut o listă de 202 copii. Care sunt pe loc? Care nu sunt pe loc. La cu 3 săptămâni în urmă erau 64 de copii în teritoriu. Dar noi am făcut lista copilor care ar trebui la 1 septembrie să frecventeze școală. Dar pentru aceasta noi trebuie toți să lucrăm, ca să ne implicăm, ca să avem frecvență, să-i aducem. Care este mesajul dumneavoastră și a comunității din Vulcănești? Care sunt solicitările dumneavoastră către Consiliul Raional și Ministerul Educației? Da, cetățenii, eu spun din numele cetățenilor că ei vor să păstreze statutul școlii gimnaziale din Vulcănești și în continuare să activeze mai departe. Iată, acestea sunt doleanțele cetățenilor. Ei de atâta și a venit astăzi ca să ceară să soluționeze această problemă. Mersi, mersi. Nu ne trebuie, nu ne trebuie statul nostru. Nu bani, am în vedere chiar că dacă un părinte din voi, în fiecare zi duc copiii ca să nu se uite după dâșă, să nu se bată, să nu se... Dar cum credeți dumneavoastră, un părinte poate să ducă cont din 60 de copii? Nu un părinte, noi în sens poate și unul din părinți, dar spunem că un mediator școlar, care să fie în permanență. Nu, un mediator școlar, ia că eu vreau să vă spun. Da. Cum pot eu să duc cont de atâția copii? Dar unul duce la liceu, unul duce să mănâncă. Dar câți copii sunt care de la mașină? Și în timpul și ăla câte să-l bate și a pregăsesc din la... Câți copii sunt? Câți copii aveți voi în sat pentru școală? 202. Iată, domnul Ibrean ne-a dat numărul. Și aveți și lista? Este. Și dacă, de exemplu, presupunem că școala își continuă activitatea. Aici sunt 202 copii. Ați duc la școală? La moment, teritoriul 60 ceva de copii. Bun, e ca presupunem că 120. Lasă-i și 120. Și ne garantează că 120 copii ăștia ați duc la școală regulat. Noi conferim... Garantez că și cu boala asta, cu gripa asta și... Ia că mă tale, ai copii? Da, școală. Doi. Așa, și garantez că să-i trimiți la școală? Da, îi trimit la școală, dacă e la noi în sat. Da. Dar dacă și în alt spate, n-a să-i dați? Nu, dacă le-am dat și... Nu știu de-o domnul Mișor. Dar tu de ce te copii? Dar tu de ce te ascunzi? Cum te numești? Boris. Boris, dar tu ce ai venit astăzi aici? Să deschide școală. Dar tu vrei să îmi la școală? Da. Toți anii aceștia ai îmblat la școală? Ce clasă ești? A șasea. A șasea? Să mă duc între șapte. Dar ce vrei tu să devii când îți crești mare? Șefogă. Oh, bucătar! Îți deschizi un restaurant a romilor, cu mâncare tradițională romă, așa? Bravo, dar mai sunt mulți copii care vor să îmble la școală. Vor să meargă la școală, dar în localitate la voi, adică la voi în sat. Dar de ce nu ați vrea la Vârzărești tot și acolo este o școală performantă, frumoasă? Păi departe, dar dacă vi s-ar oferi transport, cum crezi? Nu, de ce? Din noi copii, am fost eu la Ciurești, tot era transport neplătită și acasă s-o lua de mine copii și m-am întors la noi. Dar cum adică s-o lua de tine? Ia povestești. Ea ieșe de la lecție și te zici eu țigam borât, s-o lua de mine prozvișuri, zice. Aha, te numeau cuvinte urâte. Te loveau? Te loveau? Câteodată, da, mă făleau pișoare. Și tu spuneai la profesor, spuneai cuiva? Da, profesor. A, ce să-i fac? Și asta situația se repetă mai des cu fetele și cu băieții de etnie romă. Acolo în satul... Ciurești, da? Și voi din cauza asta ați ieșit la protest că vreți să învățați la voi în sat, ca să nu fiți tratați umilitor și să nu vă lovească și să nu vă numească nimeni. Eu vreau să poate spați mai adaug. Da, vă rog.
Băiețelul lui Stana este chiar care fuge din școală, s-a ascunde pe să mântui lecțiile, că nu șadă pentru copiii moldoveni și de ascuns, ca când a venit acasă, vie cu rutiera. Când se mântui lecțiile, șe din pădure, din sat, unde se ascunde și vine acasă. Te medii de așa. Și la școală, la lecții, nu umblai, stăteai ascuns, da? Câteodată, da, când nu vineau niște copii, mă duceam în clasă. Aha, care permanent te urmăreau și asta. Dar tu câți ani ai? 12. 12. Și ce clasă ești? Acum a 5-a mă duc. Acum? Dar sunt a 4-a. Aha, bravo. Dar tu, fetița, câți ani ai? A 1-a. O, Doamne, și început și vrei să înveți la școală? Vrei? Mergi la școală, Marcela, la școală. Vrei, bravo, bravo. Ia uitați-vă câți copilași. Și în toată lumea, inclusiv în Europa, se spune că romii nu vor să meargă la școală. Ia uitați-vă ce exemplu avem în noi, Republica Moldova, unicul sat unde preponderent 99% locuiesc romi, își doresc să păstreze școala ca copiii să aibă posibilitatea să meargă la școală. Este un caz unic, să zicem, și astfel de caz, această comunitate combate stereotipul că romii, părinții romi și copiii nu vor să învețe la școală. Bravo! Noi chiar le spunem că ei sunt bravo. Noi chiar cu și ora două, să intrăm sus, să avem o discuție. Ce urmează? Dumneavoastră, domn Valeriu, ca reprezentant a coaliției. O să avem o discuție acum cu președintele raionului, cu șeful direcției educației și cu instituțiile de resort de aici din zonă, unde o să discutăm ca într-adevăr să poată menține școala pentru ca acești copii să aibă unde să studieze la nivel local și nu fie nevoiți să plece în alte localități unde spun copiii că sunt maltratați, numiți cuvinte discriminatorii. Și noi suntem adepți la cei ca acea școală să-și menține activitatea, ca acești copii să poată să facă studiile. Noi o să intrăm câțiva din dumneavoastră, din părinți. Cred că aveți comitetul de părinți, din cât cunosc informat aici. Comitetul ăsta ne ridicăm sus în sală ca să discutăm. Eu vreau așa ca la urmă, dacă vreți... Da, dacă vreți un mesaj comun, vă rugăm să-l spuneți. Vrem la școală noastră, Romii vor la școală, romii vor să învețe și noi astfel spargem stereotipuri și încercăm să ajutăm ca în comunitate tradițională școala să rămână. Astfel noi vom merge sus să avem o ședință cu reprezentanții Consiliului Raional Nisporeni și reprezentanții Guvernului. Noi revenim imediat cu detalii. Dar până atunci, domnul Duminică, vă rog să ne spuneți și dumneavoastră părerea ca membru a Coaliției Vocea Romilor și expert pe monitorizarea domeniului de educație. O secundă. Așa, așa. Unica școală din Republica Moldova învață majoritatea copiilor de etnie romă. Unica școală din Republica Moldova învață majoritatea copiilor de etnie romă. Și ea să fie închisă că nu sunt număr de copii în sat. Ședința Consiliului Raional când a fost, nimeni nu are o listă... Deci astăzi suntem în a doua ședință cu Consiliul Raional. Da, asta e pentru prima dată o ședință extinsă. Extinsă. Deci, greșeala care s-a făcut în precedente, se chema oricine reprezentant la guvern, ori la societatea civilă, dar nu se vorbea și cu comunitatea. Deci noi astăzi am stat și comunitatea romă. Uh-huh. Deci pentru că problemele romilor se rezolvă în parteneriat. Sunt mai multe părți interesate. E Consiliul Raional, e primăria locală de la Ciorești, e comunitatea romă, e societatea civilă a romilor la nivel național și guvernul.
Uh-huh. Și astăzi avem reprezentația toți, da, actorii. De la guvern, la local, nivel 1-2, comunitatea și noi, coaliția Vocea Romilor. Societatea civilă. Asta pentru prima dată face așa ședință. Așa. Datorită coaliției Vocea Romilor. La raionul Niscorenti, problema satului Lucănești. Pentru că până acum am fost într-o variantă mai mică. Totuși, să revenim referitor la problematica școlii din această localitate. Deci, majoritatea autorităților spun că școala trebuie să fie închisă deoarece nu este numărul de copii care să meargă necesar, care să meargă la școală și astfel întreținerea ne costă foarte mult pentru stat. Dumneavoastră, ce părere aveți? Ați studiat în primul rând această problemă, ați auzit ambele părți? A făcut o monitorizare în sat și acum la moment el are o listă de 202 copii. Care nu sunt pe loc, doar dumnealui ne-a menționat. Sunt în localitatea la Bucănești, 202 copii de vârstă școlară, 6-16 ani. Da. Faptul că ei nu sunt pe loc, asta nu e problema lui domnul Simeon și a celălalt părinți. Deci majoritatea ei într-adevăr migrează. Ca și restul populației. Școlarizarea este sub auspicii administrației publice locale, trebuie să fie școlarizați. Deci până acum de școlarizarea copiilor romi nu s-a ocupat nimeni. Deci vineau cei care vineau. Cei care nu vineau nu erau amendați. Pentru că nu erau amendați pentru că nu sunt pârghii ilegale să fie amendați. Deci responsabilitatea părinților aceștia este bună, deci ei vor să învețe. Dar, din păcate, mai sunt alte categorii de părinți care nu dau copii la școală. Deci, totuși, comunitatea e împărțită în două tabere? Da, deci erau puțini copii la școală. Uh-huh. Sunt unii părinți care dau copii la școală, sunt alții care nu dau copii la școală. Și noi nu vrem ca acești părinți care sunt conștienți și vor să dea copii la școală să sufere. Copiilor. Din pricina celorlalți. Uh-huh. Dar ceilalți părinți nu pot fi penalizați, că poliția nu are drept să-i penalizeze, să-i amendeze pentru școlarizare. Și într-a doua nu este pârghie ilegală. Și asta trebuie încă de lucrat la momentul ăsta. Ce alternative se propun pentru acești părinți care sunt conștienți de școlarizarea copiilor? Am putut noi să obținem ca să fie păstrat statutul școlii primare Vulcănești, dar odată cu deschiderea grădiniței. Uh-huh. Deci doar când va fi școala primară împreună cu grădinița, atunci va putea să activeze școala în Vulcănești. Primară doar. Doar primară, pentru că pentru gimnazialii nu sunt profesori competenți și... Asta e o altă problemă, da, apropo. Da. De-a da. Lungul anilor, majoritatea copiilor care au trecut pragul școlii din Vulcănești au primit doar niște... Nu am primit nimic, fără document, așa și ne-am lămurit. Aha, i-au fără ieșit din gimnaziu fără niciun document, fără niciun certificat, fără niciun atestat. De la cine ați primit această informație? De la ședința Consiliului, de la Direcția Educației. De la Direcția Educației. Deci, Direcția Educației era practic conștientă că profesorii sunt incompetenți și nu au... N-au alții. Aceștia care sunt cu aceștia. N-au alții. Alții nu sunt raionari. Cum vi se pare explicația dumnealor? Așa am primit-o așa cum este. Alți profesori nu există și cei mai buni în școală, cei mai buni în școală. Credeți că în alte sate e aceeași situație? Păi asta vă spun. Când cei mai buni în școală, cei mai buni profesori, s-au vărzărești. Dar haideți să presupunem, iată, în satul Ciorești, în comuna Ciorești. Nu se poate că acolo a fost un caz de conflict și acolo copiii se exclude. Nu se întorc, e comunitatea agresivă. Deci în Vărzărești încă copiii nu au avut experiență să studieze, dar la Ciorești au fost cazuri de agresivitate și doamna Zapescu este, care e mama cu copiii, au fost Da. Asta. Deci noi pledăm ca școala să activeze, măcar școala primară, dar Consiliul Raional ne-a atenționat că nu doar școala primară, dar și grădiniță. Împreună, școala primară, grădiniță. Uh-huh. Poți aloge. Credeți că comunitatea ar fi gata să meargă la asta? Cu școala primară, grădiniță, nu știu, mai ales la compartimentul grădiniță. Aici mai apare alte momente și tradiția romă, că o mamă cu copil mic trebuie să stea acasă. Uh-huh. Să aibă grijă de copil, să nu-l dai la grădiniță. Aici mai intervin alți factori care influențează decizia. Că tradiția romă spune că femeia trebuie să aibă grijă de copii mici. Uh-huh. La grădiniță ei mănâncă și se joacă, dar asta pot să facă și acasă, în sensul lor. Asta e, la moment, situația. Uh-huh. Uh-huh. Am înțeles.
Deci, nu distrugeți școala și viitorul copiilor noștri, discriminare, să păstrăm statutul instituției școlare Gimnaziu Vulcănești, vrem școala noastră Vulcănești. Și un alt mesaj destul de emoționant, mai dați-ne o șansă. Da. Deci astfel de acțiuni ne arată incapabilitatea autorităților locale și centrale de a susține comunitatea romă atunci când merge vorba de educație și atunci când comunitatea romă insistă și vine cu solicitări. Da, da. Spuneam că atunci, în momentele când comunitatea romă sunt cei care solicită ca să meargă la școală și autoritățile nu le oferă această șansă, probabil că este unul dintre cele mai mari greșeli și păcate pe care poate să le comită o societate în privința unei comunități. Noi să mergem sus la ședință, așa cum ne-a menționat și domnul Ion, cu reprezentanții societății civile. Aha, aha, nu este încă pe loc, da? Cine aștepta? Nu, ești, dar auzi că e Maria Sus și asta, și dacă sunt reprezentanții guvernului, de-a văzut că se amâne ședința sau ce? Ah, ok. Noi o să revenim cu alte detalii, fiți cu noi alături și distribuiți masiv, vă rog frumos, acest video. Deci este foarte, foarte important ca să ne alăturăm aceste comunități din satul Vulcănești împreună cu autoritățile centrale, locale, societatea civilă romă, să căutăm soluții în a rezolva problematica educației copiilor romi, mai ales atunci când ei își doresc lucrul ăsta. Noi vă urăm toate bune și pe curând. Mai dați-ne o șansă.